Astăzi o să vă arăt trusele mele cu elastice. Acestea sunt. Prima este aceasta. Se deschide de aici, așa. Are elastice mov, albastre, verzi, portocalii, roz, albastre, galbene, roz, alb și roșu. Și mai am una tot la fel, cu elastice mov, albastru, verzi, portocalii, roz, galbene, roz închis, alb, roșu și albastru. A treia trusă este aceasta. Este în formă de floare. Se deschide de aici. Și conține o foaie cu instrucțiuni, elastice galben cu alb, roz cu alb, galben, albastru, mov, alb, negru, roșu, portocaliu, verde, mov și albastru cu alb. Are figurine de pus la brățări, biluțe de pus la brățări și un masser tail. Aceasta a fost a treia trusă. A patra trusă este aceasta. Are un rainbow loom și elastice. Următoarea trusă este aceasta. Se deschide de aici și are elastice mov cu sclipici, roz cu sclipici, verde cu sclipici, portocaliu cu sclipici, albastru cu sclipici, verde cu sclipici. Aici am închizători, figurine de pus la brățări, elastice de diferite culori, mov cu transparent, roz cu transparent, galben cu transparent, albastru cu transparent și portocaliu cu transparent. Următoarea trusă este aceasta. Are elastice de diferite culori, albastru închis, portocaliu, albastru cu transparent, negru cu transparent, galben, roz, galben, negru, portocaliu. Aici am închizători. Aici am brățări din elastice. Multe iglițe. Aceasta a fost a șasea trusă. Următoarea trusă este aceasta. Se deschide de aici și are verde, alb, galben, mov, albastru cu alb, roz cu alb, mov
puțin alb, alb, roz, albastru, gri, albastru închis cu alb, albastru deschis cu alb, negru, negru, portocaliu, verde, galben închis, elastice de diferite culori și roz cu puțin alb. Aici am închizători transparente și de mai multe culori, litere, și aici am de făcut brățări, o croșetă, aceasta a fost a 7-a trusă. Următoarea trusă este aceasta și are verde cu transparent, portocaliu cu transparent, maro și gri, negru, albastru, portocaliu, albastru și câteva elastice albastru cu alb, roz cu galben, roz cu mov, elastice cu sclipici, roz, roz cu alb, albastru. Aici am mov cu alb, elastice de diferite culori, portocaliu, mov cu transparent, galben cu transparent, turcoaz și roz cu albastru. Aici am o igliță, un suport de făcut brățări și un pui de găină din elastic. Următoarea trusă este aceasta. Este cu 3 etaje și în primul etaj sunt elastice de diferite culori. Așa. Și un mansardtail și un instrument de făcut brățări și figurine de pus la brățări. Acesta este primul etaj. Următorul etaj este tot cu elastice de diferite culori. Are și elastice sub formă de inimioară. Așa. Și elastice de alte culori. Și o igliță. Acesta a fost al doilea etaj. Iar în al treilea etaj este roz cu mov, galben cu roșu, mov, verde, roșu, galben și am făcut un pui de găină din elastic. Următoarea trusă este aceasta. Este tot supraetajată cu 3 etaje. Așa.
și în primul etaj este albastru, galben și verde. Aici am depus la brățări un mansard tail, o croșetă și o igliță și închizători. În al doilea etaj este mov, alb, albastru, roz, roșu și negru. Și în al treilea etaj este verde cu roz, verde cu albastru, galben cu portocaliu, galben cu roz, galben cu roz mai închis și galben cu roșu. Am două suporturi Rainbow Loom și acestea au fost trusele mele cu elastic.